În acest video vă voi prezenta cum se creează un contact. Contactul este reprezentantul unei companii sau mai multe. Orice conversație este asociată unui contact. De asemenea, este important pentru orice contact să avem un număr de telefon și o adresă de mail. Mai mult de atât, îl putem asocia foarte ușor unei companii sau mai multe. Așadar, contactul a fost creat.